Eu cred că când fiecare din noi ne trezim, avem în ochi ceva neobișnuit care nu cunoaștem ce-i, sau e gunoi sau e ceva oribil, ce-i oare? Știți ce-i asta sau de unde se ia aceasta în ochii noștri? Haideți să aflăm! În fiecare zi când ne sculăm, noi luăm în mâini telefonul și ne uităm pe Facebook să ne uităm noutățile. În al doilea rând ștergem ceea ce avem pe ochi sau îl spălăm, dar ați știut că ea are o funcție foarte importantă? Mulți din oameni o numesc pe ea diferit, nisip, bucăți, scop sau gunoi. Totul se începe cu partea ochiului. Ochii noștri sunt acoperiți cu 3 perechi de un fel de chestii, care permit ochiului bine să lucreze. Primul perete se numește meibum, care ajută pe ochi la orice temperatură să vadă bine. Dar temperatura corpului scade, ea se transformă în ceea ce aveți voi în fiecare dimineață. Când dormiți noaptea și este frig în cameră și corpul răcește, păi apare această chestie. Și cu cât mai tare se răcește corpul, cât mai mult apare și ea. Dar să știți, nu e nimic rău, că fără ea veți plânge mereu. Și încă datorită ei ochii sunt mereu umezi. Dar să știți, dacă nu le aveți, înseamnă că e rău. Înseamnă că aveți sindromul ochiului uscat. Și de aceasta puteți să aveți probleme cu vederea și dureri de ochi. Nu vă deranjați!